Ce s-ar putea ascunde în spatele zâmbetului unei artiste iubite de public? Descoperă în rândurile de mai jos povestea emoționantă a Mariei Loga și află ce taine ascunde inima acesteia. Vă recomandăm să citiți până la final pentru a nu pierde niciun detaliu. Maria Loga, o femeie pe care o considerăm bogată în iubire și căldură datorită celor două fete și a celor cinci nepoți, se pare că nu a avut parte de iubirea unui bărbat adevărat. Este adevărat? Sau este doar o aparență? Cum a putut viața să-i aducă atâtea dezamăgiri? La venerabila vârstă de 62 de ani, artista ne mărturisește că nu a simțit iubirea adevărată în cele două căsnicii prin care a trecut. În ciuda dorinței de a avea o familie adevărată, Maria Loga nu a reușit să-și îndeplinească acest vis. De ce oare? Oare o femeie directă și sinceră, așa cum este ea, nu merită să fie iubită? Într-o confesiune făcută în cadrul emisiunii Sub Lupa, difuzată pe Etno, artista ne dezvăluie că eticheta de om rău nu îi aparține cu adevărat. Ea spune lucrurilor pe nume, nu suportă minciuna și preferă să spună adevărul, chiar dacă acesta doare. Dar oare acest lucru este suficient pentru a fi privită cu ochi răi? Maria Loga ne povestește despre lipsa puternicei mâini a unui bărbat care să o sprijine și să o ocrotească în momentele grele. În cele două căsnicii, ea a fost cea care a purtat povara, fără să simtă puterea și căldura pe care ar fi dorit-o de la un partener. Oare chiar nu a avut parte de iubire? După primul mariaj cu Victor Loga, artista s-a căsătorit cu Constantin Măgureanu, un bărbat mai tânăr cu 7 ani, doar pentru a demonstra că poate fi iubită și de un astfel de partener. Din păcate, nici această căsnicie nu a adus-o pe Maria Loga mai aproape de fericirea pe care și-o dorea. Cu toate acestea, artista se confesează că a trăit iubirea la intensitate maximă cu primul său soț și crede că iubirea este cel mai de preț sentiment. Iubirea înfrumusețează sufletul, te calmează, te liniștește, îți dă siguranță, a mărturisit Maria Loga. În ciuda tuturor greutăților, Maria Loga nu și-a pierdut încrederea în iubire și în oameni. Artista este recunoscătoare pentru dragostea pe care o primește de la public și se bucură de fericirea pe care o aduc fiicele și nepoții săi în viața ei.